Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM. Ne bucurăm să vă anunțăm că unii români au reușit să-și îndeplinească visul de a-și cumpăra ultimul model de iPhone. Bravo iPhone lor. 15 acum, da, extraordinar. Bravo. Ei sunt, aceștia despre care vorbim acum, sunt de două ori fericiți. A, de ce? Odată că vor primi telefonul de fițe. Așa. Practic la numai, deci l-au luat la două săptămâni după lansare, e ultimul răgnet, și apoi că îl vor primi cadou, fără să dea niciun bănuț pe el. De la despre cine vorbești. Dar nu sunt acei români la care vă gândiți, ci sunt, practic, reprezentanții noștri în administrația statului român. Este vorba de 6 premianți de la Autoritatea Aeronautică Civilă Română, pentru care s-au cumpărat vineri pe finalul săptămânii, au zis, hai. Simți, mă, invidie. Jur. Vlad și-a cumpărat vineri, și el iPhone de ăsta. Cât ai, mă? Câți ani? Cât ai? 2, 13. Ăsta 13. L-a comandat în octombrie și a venit în februarie. Nu e ăsta. Atunci a rămas cu... ăla era înainte de 7-8. Era, cred, banul 7-le era. Banul. Eu am comandat iPhone nou. 7-le era. Să locuiesc un iPhone vechi de două ori în viața mea. Un iPhone 7. Da, ăla care a venit prin februarie. Da. Comandat în septembrie. Da, am greșit. Asta cu mulți ani s-a întâmplat, am zis, bă, o dată în viață fac și eu asta. Și am comandat, când a apărut, pac, mi-am pus banii deoparte, am comandat iPhone 7, nu știu ce. Online, pe magazinele online din România. Legitime. Uh-huh. Și a venit în februarie. Râdeau toți colegii venit, de mine, aveau ăștia telefoane pe aici. Nu numai că ți-a venit în februarie, dar ți-au dat mesaj că-ți vine când tu plecai într-o mică exact, vacanță, ceva, și nu erai acasă. Și îi suna să mai întârzi livrarea. Hai, nu livrați săptămâna asta, mă rog. Și acum te-ai de oameni care și-au luat și ei telefon la băi, cât de bun a fost aia atunci. Băi, și nu m-am învățat minte, acum 2 ani am mai făcut odată chestia, că trecuseră 5-6, nu știu cât a trecut, și am zis, hai, da? S-au mai schimbat lucrurile. Nu ne-ai spus. La fel, a fost, da. N-am mai zis, dar asta nu mai asta, eu pe aia, dar cu iPhone 7 nu mai țin minte, că nu n-am știi? Pe mine nu mă ce memoria ta, eu pierd la 3-4 ani, se dă delete. Da. Și nu mai dă, gata, încă 6-7 ani nu mai comand. Și a prins acum, păi a găsit pe ăștia de la aeronautică, cum îi cheamă? A, Autoritatea Aeronautică Civilă. Și au luat telefoane și ăsta invidios, ia uite. Deci s-au cumpărat vineri 6 telefoane iPhone 15 de 512 giga. Mediu. Că nu poți să-ți mai ai 128. Nu mai, păi nu mai, da, te faci de râs. Lângă ele s-a mai pus și un Samsung Galaxy S23 Ultra. Cred că au vrut să râdă de un coleg. Nu, știi? E unul care nu suportă, că și ăsta este, da, flagship. Adică din câte am înțeles, Samsung Galaxy S23 Ultra costă e sus, iPhone, da. Pentru fiecare iPhone 15, Autoritatea Aeronautică Civilă Română a plătit 5698 de lei. Toate cele 6 aparate au costat 34.188 de lei, scrie pagina de Facebook Banii Noștri. O pagină pe care vă recomand, este foarte bună și foarte atentă cum se cheltuiesc banii publici în România. N-au luat prouri, băieți, ca lume. N-au luat prouri, zicea. Nici nu se pricep. Și-au luat din alea black. Înțeleg că titanium e marea șmecherie. Asta și fița acum. Asta e fița. Și-au luat black, cine le-a comandat nu știa. Autoritatea Aeronautică Civilă Română e regie autonomă, aflată în subordinea Ministerului Transporturilor. Pentru anul 2023 are un buget alocat prin hotărâre de guvern de 75,8 milioane de lei, iar cheltuielile sunt de 74,2 milioane. Și practic mai rămăseseră acolo un milion și un pic. 1,6 milioane de lei de spart. Doar nu o să lăsăm banii înapoi la buget, că dacă se duc înapoi, ne taie data viitoare. Corect. Luăm iPhone, dar de ce n-au luat decât 6? Asta nu înțeleg. Să fi luat, frate, de bani și nu luat toți angajații. Mai vine Crăciunul, mai e un pic. Era o treabă. Toți banii. Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM.